Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Am citit că europarlamentarul PSD Mihai Tudose, acum e europarlamentar, domnul Mihai Tudose, știți, este, adică era prim-ministru și a demisionat în ziua în care venea într-o vizită istorică premierul Japoniei. Așa este, și mai e cunoscut și pentru că s-a pierdut cârtița, cârtița aia sub Dunăre. Nu știu ce e ministru, deci dânsul e bun la toate funcțiile astea mari. Cum îl chema Adi pe premierul Japoniei? Shinzo Abe? Da, Shinzo Abe a fost împușcat după aceea. Ce, da, mai el e. Deci venea într-o vizită istorică și n-a avut gen să întâlnească. Și a demisionat că i-a cerut Liviu Dragnea, nu Mihăiță, lunea Mihăiță să demisioneze și l-a lăsat pe ăla săracul de el. Oh, a fost un afront și a bătut joc. Da, s-a dus pe la muzeul satului, săracul japonez, a plimbat, a văzut floricele și a făcut poze cu fluturași de-astea. Da, mă, suntem foarte buni. Da, bă, bune. Deci ăla venea într-o vizită istorică, mă, băiatule, nu mai fusese niciun premier japonez niciodată sau oricum de... Nici nu o să mai vină o perioadă. Da, probabil că nu o să mai vină o perioadă. Japonezii sunt foarte simpatici, în fine. Europarlamentarul Mihai Tudose, altfel prieten cu premierul Marcel Ciolacu. El e prieten cu președintele de partid, cum ar veni. A declarat despre o posibilă candidatură a lui Mircea Joana la președinția României. A apărut un sondaj despre care se tot vorbește, da. Da, se tot vorbește că Mircea Joana, care e secretar general adjunct la NATO acum și, mă rog, ar putea să candideze la președinție cu susținerea tacită a PSD. Asta ar fi foarte tare, deci știți că Joana a mai candidat odată. Și a și câștigat pentru câteva ore. Da, și a mai candidat săracul și la primărie și, în general, PSD și-a bătut joc de el în toate felurile. L-au și dat afară din partid de două ori. A doua oară l-a dat afară, chiar n-avea niciun fel de vină, adică era, nu știu ce, scandal cu Ponta și l-a dat afară pe Joana. Și Joana era, dar ce aveți cu mine? Ok, bun. Era acolo. Da. Era cum îl prim pe Joana, cum îl dau afară din partid, dar acum uite, partidul nu te uită. Însă Mihai Tudose pare deranjat de ideea asta că Mircea Joana ar putea candida și a folosit următoarea, a declarat așa, citez: dacă vă duceți în lumea reală și pomeniți de secretarul general adjunct al NATO, se oprește câinele din lătrat. Mă, în sensul că nu interesa. Da, da, da. Băi, eu n-am auzit în viața mea această expresie. Deci nu am auzit asta. Mamă, dacă faci nu știu ce, se oprește câinele din lătrat. Deci, vizual e. Înțelegi? Până și câinele este atât de uimit. El își vede de treaba lui, de lătrat, de nu știu ce, dar este atât de uimit încât rămâne cu bătul deschis și limba într-o parte, pentru că nici el nu s-ar fi așteptat la asta. Băi, ce idee bună! Cam asta rămâne este. Mut! Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.